Analizăm la cald cele mai fierbinți evenimente ale zilei. Voci avizate, analiști și personalități ale vieții politice sau culturale vor diseca aspectele controversate ale evenimentelor. Materia primă cu care lucrăm este informația, iar rețeta este neschimbată. La obiect, o emisiune cu atitudine, începând cu ora 13:10 la Radio Accent. La obiect, cu Nicu Covaci. Bine ne-am regăsit, dragii noștri ascultători și privitori, la o nouă întâlnire cu dumneavoastră, atât pe calea undelor, cât și la TV. Puțin după prânz, am adus în fața dumneavoastră un invitat special, domnul viceprimar al municipiului Târgu Jiu, Adi Tudor, care îi mulțumim mult pentru că și-a rupt din timpul domnului sare, extrem de drămuit acum când pregătește parada de 1 decembrie, o paradă specială care, iată, marchează 100 de ani de Românie mare, de Românie dodolață, cum spuneau românii la adunarea de la Alba Iulia. Și tocmai pentru că e specială, ați și mutat-o pe calea eroilor în zona coloanei infinitului. Toate amănuntele, domnule viceprimar, vă rugăm vis-a-vis despre acest subiect. Într-adevăr, în acest an, un an cu o încărcătură aparte pentru poporul român, la Târgu Jiu, parada nu putea să se desfășoare decât lângă cel mai important monument ridicat în cinstea celor care atunci, în primul război mondial, s-au jertfit pentru un ideal greu de crezut că a se realiza, dar care, cu voia lui Dumnezeu și cu abilitatea oamenilor politici de atunci, iată că beneficiem de el. România Mare există de 100 de ani. Și pentru asta parada de mâine va fi organizată lângă Parcul Coloanei Fără Sfârșit, pe calea București. Acolo vor fi toate manifestările dedicate acestui eveniment, începând cu ora 11 dimineața. Suntem pregătiți, populația, cetățenii care vor participa la acest eveniment, să primească stegulețe, carde tricolore pentru a le purta în piept. O să vedem o impresionantă paradă cu tehnică militară și nu numai tehnică militară, cu mașini și utilaje de intervenție ale statului român, ale instituțiilor care lucrează în slujba cetățenilor, și aici aș enumera, în afară de Ministerul Apărării, care vine cu o tehnică impresionantă, Ministerul de Interne prin jandarmerie, poliție, de asemenea cu și ISU, cu o tehnică impresionantă și interesantă, pentru că sunt mașini pe care nu ne-am dorit să le vedem decât la paradă, pe stradă. Și Salvamontu și Direcția de Drumuri Naționale, iată, vine cu un transportor special, o șenilată, care de asemenea lucrează pentru salvarea vieților omenești în caz de nevoie. Vor fi și militari, fanfara într-un număr destul de mare, 16 muzicieni în fanfară, cum de mult n-am mai văzut la Târgu Jiu. După paradă, în jurul orei 12, va începe și un spectacol de muzică populară în locul special amenajat, lângă Parcul Coloanei, așa cum spuneam mai devreme. După aceea, cetățenii care doresc să fim împreună tradițional la o porție de fasole, așa cum se întâmplă în 1 decembrie, vor fi anunțați unde să încotro să se îndrepte pentru acest eveniment. Seara, în Piața Prefecturii, va avea loc un spectacol impresionant, în primul rând cu o reconstituire a paginii de istorie din primul război mondial, cu actori profesioniști, cu o regie impresionantă, cu imagini, videomapping, lumini și așa mai departe, urmat de aprinderea iluminatului public, iluminatului ornamental, îmi cer scuze, și de un concert, așa cum ați relatat și dumneavoastră, al solistei cântăreței Ina. Vom da mâine drumul și la Târgul de Moș Nicolae, o acțiune organizată de Centrul Județean de Conservare și Păstrare a Tradițiilor Populare. Târg de Moș Nicolae, care va funcționa până pe 7 decembrie, urmând ca apoi să înceapă târgul pentru Crăciun, așa cum ne-am obișnuit.
Domnule viceprimar Radi Tudor, să ne spuneți dacă aprinderea iluminatului festiv îl va face cineva ca invitat special, așa cum ne-ați obișnuit de-a lungul ultimilor ani? Din păcate, aflăm aceste informații, chiar dacă lucrăm la două birouri, unul de celălalt, eu și domnul primar. Informațiile astea le aflăm uneori doar prin intermediul presei, dar nu știu ce decizie a luat primarul municipiului Târgu Jiu, cine va apăsa butonul pentru aprinderea iluminatului festiv. Vreau să ne mai spuneți dacă împodobirea de sărbătoare se va lansa către toate marginile municipiului Târgu Jiu. Eu sper că acest proiect, așa cum a fost el gândit și inițiat de domnul primar Cârciumaru, fostul primar al municipiului Târgu Jiu, susținut de echipa de consilieri PSD și nu numai, pentru că a fost un primar care a reușit să armonizeze membrii Consiliului Local să lucreze împreună pentru comunitate. A fost un primar care a reușit să respecte Consiliul Local și să nu transforme ședințele în altceva decât ședințe de lucru unde să-și exprime fiecare argumentele pentru orașul în care trăim cu toții. Atunci, într-adevăr, acest iluminat festiv, ornamental, putea fi admirat în fiecare, pe fiecare stradă a municipiului Târgu Jiu, în fiecare localitate componentă a municipiului Târgu Jiu. Sper ca și în acest an să se continue această tradiție, pentru că fiecare cetățean al municipiului Târgu Jiu merită, fiind plătitor de taxe și impozite, la fel ca ceilalți, merită să simtă și pe strada lui acest spirit al sărbătorilor de iarnă. Cât ne vom bucura de iluminatul festiv, domnule viceprimar Radi Tudor? Până după sărbătoarea, trecerea noul an, după Sfântul Ion, când va începe demontarea acestor ghirlande din oraș. Și Târgul de Crăciun va fi la dispoziția doritorilor, al vizitatorilor, la fel până după Sfântul Ion? Rămâne să vedem, după sărbătoarea Crăciunului, dacă și comercianții doresc să mai rămână și sub ce formă vom continua acest eveniment. Alte evenimente organizate de Primăria Municipiului Târgu Jiu la final de an pentru târgujieni și nu numai. Aș vrea să fac o precizare. În perioada 3 până pe 7 decembrie se fac înscrierile pentru grupurile de colindători. Iarăși o acțiune de tradiție în municipiul Târgu Jiu. Înscrierile se fac la direcția de evenimente sau mai bine spus, așa cum lumea cunoaște instituția respectivă, Centrul Național de Informare și Promovare Turistică de pe strada Crișan. Acolo reprezentanții grupurilor vor trebui să meargă să se înscrie și să stabilească ziua și ora la care vor ajunge la bradul din interiorul primăriei și vor colinda la primărie. Iată, toți doritorii pot să meargă acolo unde a spus dumneavoastră, vis-a-vis de Consiliul Județean, este instituția. Pe strada Crișan, lângă, da. Lângă Consiliul Județean. Și apoi să bucure și angajații primăriei și conducea primăriei de spiritul sărbătorilor, așa cum pornește din glasurile cristaline ale copiilor. Pentru că cei mai mulți sunt copii, bănuiesc, grupuri de copii. Sigur, care vin să vă colinde. Domnule viceprimar Adi Tudor, ne-ați rămas dator să ne povestiți despre evenimentele care le organizați la final de an pentru târgujieni și nu numai. Eu știu ceva, concerte. Vor mai fi și o serie întreagă de lansări, prezentări de carte pentru închinate centenarului, pentru că mai sunt în lucru materiale respective. Și vor urma lansările, nu vă pot spune acum data exactă, pentru dar că unde, depindem și unde de tipografie. Să vină în doritorii? General, vor fi anunțate. Sala pe care o folosim pentru astfel de evenimente este în cadrul Muzeului Județean de Istorie, având în vedere și buna colaborare pe care am avut-o și în acest an cu echipa de la Muzeul Județean.
Pregătim și un spectacol pentru 31 decembrie. În acest moment se discută despre de detaliile respective, atunci când va fi focul de artificii, de rebelion. Da. Este o zi tot, o lună destul de plină, pentru că și angajații direcției de evenimente sunt angrenați în, în bună organizare a primirii colindătorilor, a acestor activități. Sunt o serie întreagă de manifestări care le organizează școlile de pe raza municipiului Târgu Jiu, organizațiile non-guvernamentale și lângă care vom fi prezenți. În acest moment încă se mai primesc solicitări pentru a organiza împreună diferite evenimente. Sunteți informat, aveți cunoștință dacă la Poarta Sărutului se vor oficia într-o bună tradiție lansată de ani de zile acele căsătorii? În acest moment, acum 4 dintre ani? În acest moment nu știm exact, pentru că evenimentul depinde totuși de solicitările pe care le vor face eventuale grupuri de tineri îndrăgostiți care doresc să-și lege destinul lângă Poarta Sărutului. Deci, conform legii, cu 10 zile înainte. Deci mai este timp, doritorii perechile care vor să-și oficieze da. Relația într-o noapte mare și lângă Poarta Sărutului, un monument care prin excelență este dedicat iubirii și trecerii spre eternitatea a iubirii și a eroilor care au marcat ceea ce sărbătorim noi peste numai o zi, și anume România mare și frumoasă. Domnule viceprimar Radi Tudor, vreau să ne vorbiți în cele ce urmează despre pregătirile municipalității pentru a face față ninsorilor care, iată, și-au făcut simță prezența destul de timid în Târgu Jiu și a viscolului, care tot anunță Autoritatea de Meteorologie Română. Aici ne bazăm foarte mult pe experiența pe care societatea edilitară ESA, o societate care este finanțată de către Consiliul Local și Primăria Municipiului Târgu Jiu, fiind Consiliul Local, deci orașul fiind acționar majoritar în această firmă, ne bazăm pe experiența lor pentru a gestiona așa cum trebuie problema pe care ar crea o zăpadă în municipiul Târgu Jiu. S-au făcut contractele, s-au achiziționat materialele necesare, materialul antiderapant, sare, nisip. Sunt contractele făcute pentru a suplimenta cu utilaje pentru a interveni. În rest, atunci când ninge, cu toții din conducerea primăriei suntem în stradă și gestionăm, coordonăm, aveți ne implicăm. Un plan pe cartiere, bănuiesc, structurat ca și în anii precedenți. Sigur că da, în primul și în primul rând trebuie să facem pârtie, să spunem așa, da, mijloacelor de transport în comun, deci așa se începe întotdeauna cu bulevardele și străzile pe unde circulă autobuzele și troleibuzele. Și după aceea, în funcție de mărimea străzilor, străzi mai mari, mai mici, alei, intervenim până la și nivel de... Și localitățile componente, pentru că Târgu Jiu este întotdeauna extrem de generos în teritoriu, să spunem așa. Sigur, întotdeauna. Sunt mașini care, în momentul în care ninge, fiecare echipă se duce în zona pe care are stabilită pentru a îndepărta zăpada de pe carosabil. Nu v-am întrebat la ce oră încep festivitățile de Ziua Națională de la Coloana Infinitului? Până la ora 11, mâine... Cu parada militară, cum ați spus. Vor fi discursurile oficialităților, primirea oficialităților, discursurile oficialităților și după aceea parada militară. Urmate de un spectacol de cântece patriotice care revine în bună organizare ansamblului Doina Gorjului. Și spectacolul, acea pagină de istorie însuflețită de actorii gorjeni? Începând cu ora 17 în piața prefecturii? În piața prefecturii sunt așteptați gorjenii să vină în funcție de vreme, în funcție de cum se va strânge lumea acolo, vom începe proiecțiile și spectacolul respectiv. Da. Iată, zile încărcate de istorie, zile încărcate de simțământ patriotic, de mândrie patriotică, de ce nu, și de sărbătoare pentru toți românii. Domnule viceprimar Radi Tudor, tot a venit iarna și, cum spunea un personaj politic celebru, iarna nu e ca vara. Cum se preconizează a se desfășura
transportul în comun pe perioada sărbătorilor. Care este orarul, să spunem așa? Programul este... Indiferent că sunt condiții meteo mai puțin sau mai... Sigur. Vitrege. În funcție de fiecare zi, orarul este comunicat din timp de către societatea care gestionează această activitate, de către Transloc SA și pe site și prin comunicate de presă oferite de primăria municipiului Târgu Jiu. Mâine în timpul și în stații, am văzut că mai aplicații și în stații, sigur, pliante, da, cu programul. Mâine în timpul paradei va fi deviat transportul în comun de pe calea București, va ieși în Narciselor și va continua traseul, da, în zona Preajba și va continua traseul până sus la Artego, așa cum spunem noi, în zona Artego. Mâine toți trebuie să înțelegem că cei care vor lua decizia devierii traficului, coordonării traficului în municipiul Târgu Jiu sunt angajații poliției rutiere și trebuie să înțelegem ceea ce dânsii vor decide în acel moment, să urmăm sfaturile lor. Oricum, eu recomand ca mașinile să le lăsăm acasă. Târgu Jiu este un oraș care ne permite să mergem pe jos, să ajungem repede. Sau cu transportul în comun. Sau cu transportul în comun, dar pentru mâine la paradă, în zona coloanei fără sfârșit, ar fi bine să nu încercăm a intra cu mașinile, pentru că e destul de dificil să gestionăm, nefiind parcări suficiente în zona respectivă. Și tot este zi liberă națională, putem să... de trafic. De exemplu, oficialitățile vor porni în jurul orei 10 pe jos, pe calea eroilor. Prefectura Gorj, pe calea eroilor. Către, sigur, către... Iată, un bun exemplu pe care trebuie cu toții să-l urmăm mâine și să mergem, pentru că fiind zi de sărbătoare și zi liberă de la serviciu, nu mai suntem prinși, să spunem, de program așa. Să vorbim puțin și despre politică, domnule Adi Tudor, pentru că sunteți și un reprezentant de marcă al PSD, nu numai la nivelul județean. V-aș întreba, cum mai stați cu sondajul acela în care, cu siguranță, sunteți prins și dumneavoastră pentru la finalul său să fie selectat cel care va intra în bătălia pentru fotoliul de primar al municipiului Târgu Jiu în 2020? Eu vreau să respect decizia pe care a luat-o președintele organizației, aceea de a nu divulga numele celor care sunt implicați în sondajul de opinie, pe ce perioadă se realizează sondajul de opinie. Dânsul a spus și public că este o procedură care e bine să fie totuși secretă, cu ghilimele de rigoare secretă, pentru că nu e ceva ocult, dar e mai bine așa pentru a nu crea disensiuni în perioada respectivă, urmând ca după ce vom avea rezultatele să le discutăm în cadrul partidului. E un sondaj de opinie care este al partidului, acolo trebuie discutat, urmând ca într-o perioadă următoare comunicarea să fie făcută de către conducerea organizației despre decizia care se va lua. Am respectat decizia președintelui, nici măcar nu am mers să-l întreb pe cine a trecut în sondaj sau în ce perioadă se realizează, când va fi finalizat. Cred că nu e moral să încercăm să discutăm astfel de subiecte. Iată, un sondaj care va da din partea PSD-ului pe cel care va intra în lupta pentru primăria Târgu Jiu. Va da din partea PSD-ului vârful de lance, pentru că lucrurile se pot schimba în permanență, dar nu va da doar vârful de lance, deci doar un potențial candidat la primăria municipiului Târgu Jiu, va da și o echipă, va structura o echipă, pentru că nu potențial va putea viceprimar, evident. Potențial viceprimar, și dar în primul rând consilier municipal. Și echipa electorală, pentru că, așa cum spuneați dumneavoastră, echipa electorală cântărește la fel de mult ca și efortul candidatului. Nu-și dorește nimeni funcția de primar fără să aibă un consiliu local compus din oameni responsabili, din oameni care își respectă jurământul pe care îl fac atunci când preiau mandatul și care să fie
apți de a purta un dialog constructiv cu primarul, cu viceprimarii, lăsând la o parte patima politică. Deci nu trebuie să venim acolo cu ambiții politice în Consiliul Local, așa am fost învățat. Eu sunt omul dialogului, în permanență am acceptat dialogul și am acceptat argumentele. Domnule viceprimar, procedați la fel și pentru celălalt municipiu important, Motru? Aici tot o decizie a conducerii organizației. Deci tot pe bază de sondaj sau... Vă spun, e bine că despre asta nu discută decât 2-3 oameni din vârful conducerii partidului, pentru că ei au principala responsabilitate. Oare, în primul rând, președintele organizației, domnul senator Cârciumaru, și cred că procedează bine, cu înțelepciune, experiența aici își spune cuvântul, pentru a lua deciziile cele mai bune în privința alegerii candidatului și a echipei din jurul candidatului. Vă întreb, pentru că aveți o experiență politică importantă. Doar 22 și, de. Și considerabilă. Aproape un sfert de veac în politică înseamnă ceva. Ați construit o organizație de tineret, ați participat la numeroase acțiuni și m-aș întreba cu sinceritate ca și soldat al partidului. Va fi grea lupta pentru Târgu Jiu și Motru? Sigur. Pentru a câștiga acest fotul. Cine, cu toate că actualul primar îți oferă niște posibilități fantastice de a câștiga primăria municipiului Târgu Jiu, să știți că niciodată nu am mers într-o luptă spunând eu sunt cel mai bun și voi câștiga singur. Am văzut suficiente exemple de-a lungul timpului în care poporul, care este suveran prin votul său, decide altceva, pentru că poporul, imediat, cetățenii își dau seama imediat dacă ești superficial sau dacă vii pe cai mari spunând gata, câștig și atunci nu te mai implici. Nu, trebuie pornit de la ideea că pornind de la 0-0, intrăm în teren de la 0-0. Cu șanse aproape egale. Asta am învățat-o de la domnul Cârciumaru, care știa clar că nu poate avea sub 40, 50, 60%, a avut și 70%. Dar niciodată nu a acceptat să îi se spună sau să îi se recomande printr-o strategie de campanie, domne, ești câștigător, stai liniștit. Nu, întotdeauna și-a respectat adversarii și îmi place și mie să fac acest lucru, să-mi respect adversarii și să pornim de la 0-0. Într-o campanie care, cu siguranță, și întotdeauna am spus acest lucru, sunt proiecte pe care, care mi-au plăcut la adversarii politici de-a lungul timpului și pe care le-am preluat și le-am susținut, spunând unde am auzit acest lucru, deci nu să încerc să dune ideea mea. Nu. Nu sper unul să trageți puza pe turta lui asta. Niciodată nu am făcut acest lucru și, repet, nu va fi ușor, nu va fi ușor, pentru că prima mare provocare este aceea de a reuși ca partidul să ajungă în cât mai multe gospodării, să spunem așa, și să ascultăm cât mai mulți oameni. Deci e nevoie de un efort și de un timp fantastic. Deci veți merge pe direcție pe discuțiile directe cu alegătorul. E obligatoriu să faci acest lucru. Oamenii spun ce nevoie au în municipiul Târgu Jiu. Tu, dacă ai proiecte ca om politic, trebuie să vii în fața cetățeanului și să-i spui, uitați, am un proiect, am o viziune, ce părere aveți de acest lucru? Și apoi dacă omul zice, domne, e bun, mergem împreună în următorii 4 ani. Orașul nu e al tău. Orașul ți-l dau oamenii pentru 4 ani. Ca o încredere în tine. Dacă le-ai înșelat încrederea, după 4 ani, nu ți-l mai dau. Să-l gospodărești. De la acest lucru pornesc eu un proiect, de exemplu. Când merg în fața oamenilor, le spun, dom'le, îmi asum responsabilitatea. Uite, am niște proiecte pentru orașul nostru. Și eu trăiesc în acest oraș. Și iubesc și orașul ăsta. Am niște proiecte. Ce părere aveți? Aveți încredere? Dacă am încredere, te votează. Dacă nu rămâi același în următorii 4 ani, s-a lui înșelat încrederea, adio, te apuci de altceva. Ați pregătit cu siguranță un portofoliu din care mare lucru nu ne puteți divulga.
vis-a-vis de cu ce proiecte ați intrat dumneavoastră în această luptă pentru fotoliul de primar? Ceea ce puteți să ne dezvăluiți? Câteva care le considerați aspecte esențiale pentru bunăstarea noastră a celor care trăim aici, în Târgu Jiu? N-am ascuns niciodată faptul că orașul Târgu Jiu, din punctul meu de vedere și în urma consultării cu oameni de specialitate, nu doar din Târgu Jiu, nu doar din România, ci și din străinătate, viitorul acestui oraș trebuie să este unul cultural și turistic. Bine spus. Mineritul este redus în timp ca și pondere. Cât mai avem cărbune, da? Până în 2030, cel mult, până în 2030. Bun, trebuie să pregătim o alternativă. Slavă Domnului, avem o moștenire impresionantă. Aveam o discuție zilele trecute cu niște elevi legat de ansamblul Calea Eroilor al lui Brâncuș și de valoarea sa. Și faptul că noi, cetățenii orașului Târgu Jiu, suntem proprietarii acestui ansamblu, cred că suntem material, spunând, printre cei mai bogați oameni din lume. Spunea Brâncuș, și nici nu știți ce vă las, eu vă... Singur, singur. Și în jurul acestui ansamblu și nu numai, trebuie gândită o strategie. S-au făcut niște pași importanți. M-am ocupat de componenta culturală, turistică. Proprietarii de hoteluri spun că a fost un an foarte bun. A crescut simțitor gradul de ocupare de noptare. Iată, implicarea municipalității. Este implicarea municipalității, este o adică echipă care... Adică a dumneavoastră, că ați răspuns în nume cultural. N-am făcut decât să îmi susțin echipa pe care am coordonat-o, să se școlească, să ceară în permanență sfaturile de la specialiștii în turism, să ai de două ori într-un an ministrul turismului la Târgu Jiu, să ai dezbateri pe legea turismului unde? La Târgu Jiu. Târgu Jiu. Da, și să ne spunem punctul de vedere. Sunt câteva exemple. Dar nu trebuie să ne oprim aici. Nu trebuie să ne oprim. Pentru că în turism este o vorbă. Trebuie să fii cunoscut și apoi recunoscut. Deci oamenii să vină la Târgu Jiu și cu altă ocazie, chiar dacă au văzut odată ansamblul acesta. Și să spună și altora. Și pentru acest ansamblu, în jurul căruia gravităm ca oraș, e un proiect pe care îl propun cetățenilor municipiului Târgu Jiu și nu numai. Pentru că nu o să mai putem avea ambiția, poate uneori, că ansamblul fiind doar al nostru, nici noi nu trebuie să mai credem că putem să-l gestionăm singuri cu resursele acestui oraș, nici alții de la nivel guvernamental și nu numai să lase pe spatele unui oraș de provincie cu un buget de provincie pe măsură administrarea, mentenanța, intervenția, monitorizarea acestui ansamblu și mai ales punerea sa în valoare. Se fac pași importanți în acest sens. Avem o lege care a stabilit la Târgu Jiu să funcționeze un muzeu Brâncuș. Lăudabilă inițiativă. Nu putem vorbi și de textul legii, că e lăudabil. Că mie mi-a lăsat impresia că parlamentarii respectivi mai mult au făcut să puncteze, să spună am făcut ceva și eu pentru Brâncuș. Dar nu poți avea pretenția că la Târgu Jiu să arunci așa două pagini, să scrii o lege pe două pagini despre un muzeu Brâncuș și să spui, domnule, n-avem ce pune în acest muzeu, dar atunci hai să punem niște holograme cu operele lui Brâncuș din lume. Păi eu cred că un pic ne hazardăm, pentru că ai un turist, luăm un caz ipotetic, dar care toate șansele se întâmple, ai un turist american din New York care vede în fiecare zi, poate să vadă la muzeul MoMA din New York domnișoara Pogani. Da. Și vine la Târgu Jiu acasă la Brâncuș și intră într-un muzeu unde vede aceeași domnișoara Pogani, dar hologram. Nu. Cred că trebuie să ne respectăm să venim cu ceva... oamenii care vin să cheltuiască. Să venim cu ceva nou, unic. Cred că Târgu Jiu are nevoie și Brâncuș are nevoie de un muzeu al căii eroilor, în primul rând. Un centru de interpretare, de expunere a poveștii căii eroilor. Plus vederi cu ce a fost, cum s-a realizat, cum... Iată că sunt, sigur, avem o arhivă din ce în ce mai bogată,
pentru că prin Centrul de Cercetare, Documentare și Promovare Constantin Brâncuș de la Târgu Jiu, care este singura instituție la nivel național care se ocupă de problema Brâncuș, de cercetare în acest domeniu, ușor, ușor începem să îmbogățim o arhivă. Dacă până acum au existat acolo niște personaje care, în loc să arhiveze, să creeze o bibliotecă cu documentele care le identificam, le aduceam cu cărți și așa mai departe, în loc să le, repet, să le arhiveze și să le pună la dispoziția cercetătorilor, reușeau să le facă dispărute. Și au dispărut niște documente importante de-a lungul timpului. Aflu și eu acum, cu surprindere, lucru făcut de niște oameni care își dau cu părerea de Brâncuș și e păcat. Dacă până acum se scoteau cărți așa, neavând în spate niciun fel de document și de expertiză și de factori decizionali, dom'le, cine scria ceva de Brâncuș, gata, hai la Târgu Jiu, la Centrul Brâncuș să publicăm. Ori nu e așa. Nu mai putem asocia numele nici al primăriei, nici al Centrului Brâncuș cu orice lucrare apărută în domeniu. Pentru că am văzut în ultima perioadă, în ultimii ani, suficient de mulți oameni care vin cu idei năstrușnice și cu interpretări năstrușnice. Ori gândiți-vă că în ultima perioadă s-au scos decât câteva lucrări, dar foarte importante. Ultimile două sunt două lucrări ale doamnei Doina Lemni, care este curatorul atelierului Brâncuș la Centrul Georges Pompidou la Paris, un brâncușolog recunoscut la nivel mondial. Recunoscut și apreciat la nivel mondial. Să nu vă mai spun de faptul că s-a reușit la acest colocviu Brâncuș, care era 80 de ani, care a fost la Târgu Jiu, un colocviu cu participare internațională. Au fost la Târgu Jiu, putem spune, primii trei mari brâncușologi ai lumii, Friedrich Thea Bach, Jonathan Wood și doamna Doina Lemni. Gândiți-vă că în urma acestui colocviu s-a reușit a se puncta un proiect pentru a tipări cartea lui Friedrich Thea Bach, care este o carte de căpătui când vorbim de istoria modernă, istoria artei moderne la nivel mondial și mai ales de părintele artei moderne, sculpturii moderne de Constantin Brâncuș, niciodată n-a fost tradusă în limba română. Și văzând ce se întâmplă la Târgu Jiu, văzând modul și seriozitatea cu care am tratat subiectul acestui colocviu, văzând calitatea oamenilor care au urcat pe scenă și au vorbit, pentru că să nu credeți că a fost simplu să facem o selecție. Văzând toate lucrurile acestea, Thea Bach a spus: nu am niciun fel de pretenție financiară privind drepturile de autor. Iată ce mare pas înainte. Vreau decât să discut cu translatorul, vreau să vin la Târgu Jiu o săptămână sau să discut cu, să fiu lângă cel care va macheta această lucrare. Și cu dragă inimă trebuie să fie tradusă și editată în limba română. Iată că se fac niște pași. Astea sunt niște relații interumane pe care le stabilim și nu poți să le stabilești, mai ales cu oamenii care lucrează de mult în domeniu și cu occidentalii. Nu poți să faci balcanisme. Cu ei trebuie să vadă că ești serios și nu minți și te interesează ca lucrurile să funcționeze așa cum trebuie. Profesional. Absolut. Spuneam, am văzut suficiente multe personaje acum care de prin țară, localități cunoscute mai mult sau mai puțin, care vroiau să vină la Târgu Jiu să urce pe scenă să spună că au găsit că atunci când e Marte în conjuncție cu Uranus, la masa tăcerii apare un fascicol de lumină și Marte dispare mai repede de pe cer. Adică fantasmagorii de genul ăsta. Nu. Haideți să arătăm că tratăm cu seriozitate opera lui Constantin Brâncuș, interpretarea hermeneutică în această poveste, pentru că ieșim la nivel mondial, în conferințe, publicăm, va trebui să fim prezenți din ce în ce mai mult în afara țării, ca lumea să știe că, domnule, Brâncuș e născut în România, că vorbim de Brâncuș francezul și e treaba lor că se ocupă și o fac așa cum trebuie profesionist francezii, dar noi trebuie să ne luptăm pentru Brâncuș românul. E, toată lumea e de acord
La Paris și-a desăvârșit opera. Dar dacă nu s-ar fi născut la Hobița, ce-ar fi sculptat Brâncuș? Cum ar fi arătat peștele lui Brâncuș? De exemplu. Am fi avut vreodată o coloană undeva în această lume așa? Așa? Nu. Deci asta trebuie să înțelegem. Trebuie să ne ocupăm de Brâncuș român. Prea mult, cred că și-a fost o direcție greșită. Statul român sau cei care, din iubire pentru valorile naționale și pentru Constantin Brâncuș, au încercat să-l răpească definitiv și total din mâinile francezilor. Ori trebuie să înțelegem că el acolo a creat. Este borna noastră. Când vorbim de cultura românească, în materie de artă, de sculptură modernă universală. Modernă universală e borna noastră care e la Paris. El, Enescu, Eugen Ionescu, Cioran, Tristan Țara, ei sunt acolo. Povestea aia să-l aducem acasă pe Brâncuș să-l înmormânt, să-l înhumăm la Hobița, îl omoram a doua oară. El acolo trebuie să rămână. Acolo e capitala culturală a lumii. La Paris. De acolo s-a dat ora exact. Citeam, îmi povestea un foarte bun prieten al celui ce a fost, poate, primul exeget al lui Brâncuș, vege paleolog, prieten al lui Brâncuș în copilărie, un bun colaborator al lui vege paleolog, i-a lucrat și cărțile într-o perioadă, l-a cunoscut foarte bine și îmi relata zilele trecute cum l-a cunoscut pe Brâncuș paleolog. VG paleolog în Paris, prezentat de cine? De Modigliani. Deci vă dați seama la ce nivel ajunsese acest român simplu, cu geniu, plecat de pe pământul ăsta pe care călcăm noi în fiecare zi. Păi haideți să înțelegem nivelul la care este și să-l facem tot posibilul, să-l păstrăm la nivelul acesta. Să creăm legătura, puntea de legătură între ei. Sigur că da. Universalul. Hai să încetăm cu poveștile alea, că vine un poet desculs prin Târgu Jiu și zice că plec la Paris desculs, să-l aduc eu pe Brâncuș acasă. Dom'le, hai să stăm să ne gândim un pic mai mult când începem să aplaudăm astfel de inițiative. Avem obligația asta față de Constantin Brâncuș. Avem obligația față de monumentele sale și nu doar de monumentele sale. Târgu Jiu este un oraș al eroilor. Mie așa îmi place să spun. Târgu Jiu este orașul eroilor. A fost și decorat pentru curajul și eroismul populației sale în 33 de către regele Carol al II-lea. Și mă bucur că de 2 ani de zile lucrez la acest proiect. Și s-a găsit și decretul regal prin care Târgu Jiu a primit această distinție, suntem noi Iașu, Mărășeștiu, Mărăștiu, Târgu Ocna și Grozești. Iată, niște puncte cardinale ale istoriei. Dar niciun oraș din cele 6 n-a primit pentru curajul populației sale, pentru lupta la podul Jiului. Virtutea militară de război, clasa 1, cu chipul majestății sale, regele Carol al II-lea, aurită. Și știți ce se va întâmpla din această lună? Că m-ați întrebat ce acțiune avem. Va reveni această decorație acolo unde e locul, în holul primăriei, așa cum a fost după ce a fost înmânată de regele Carol al II-lea, primarului de atunci, Vasile Arjocianu, în 33. Va fi expusă în holul primăriei, într-o vitrină specială de expoziție, cu decretul, cu extrasul din decret, cu imaginea aceea impresionantă când regele, ce frumos... Ce frumos spune, acordăm niște ghilimele, ce frumos scrie Jean Bărbulescu, cel care marele a înființat, gazetar. Marele gazetar al Gorjului din acea vreme, când regele așează pe acea pernă de catifea medalia, spune așa, și iată că majestatea sa așează pe pieptul fiecărui târgujian virtutea militară. Frumos spus. Și iată că dumneavoastră ați readus în memorie această pagină de istorie care a fost nedrept trecută în uitare. Din păcate. Domnule viceprimar, am depășit deja cu 1 minut jumate. O să vă întreb pe repede înainte despre o ultimă chestie. Vreau să-mi spuneți ce părere aveți despre decizia, ca și membru de partii PSD, ministrului Teodorovici privind îngrădirea dreptului la muncă. Cum comentați? Bun, încă nu putem vorbi de o decizie. Vorbim despre o declarație publică. În general, astfel de declarații trebuiesc
date după o consultare în interiorul partidului, cred că s-a grăbit ministrul Teodorovici. A și revenit azi, dar mai dulcitor, spunem așa, mai pe românește. Sigur că da, trebuie văzută exact și trebuie explicată foarte clar o astfel de decizie, că la prima mână, să spunem așa, când auzim și eu auzind așa ceva, normal că mă sperii și am o trăire de revoltă. Dom'le, stai puțin, că nu putem să luăm și decizii, dar trebuie să-i ascultăm argumentele dacă sunt suficiente și dacă există din acest punct de vedere și după aceea să spunem, dom'le, e bine sau nu e bine. Dar cred că e suficient ca fiecare ministru PSD în acest moment să nu facă altceva decât să respecte programul de guvernare care a fost votat de populația acestei țări pentru fiecare minister. Sunt niște puncte care trebuie aplicate acolo, niște legi care trebuie emise, sunt niște proiecte care trebuie implementate sau finalizate. Și România va cunoaște în acești 4 ani un progres, sau un anul și un an și jumătate, cât 2 ani cât au mai rămas până alegeri, un progres. Ne pierdem în prea multe. E suficient ca ministru, e suficient ca primar, e suficient ca parlamentar. Dom'le, ia-ți un proiect, 1, 2, 3. Dom'le, asta e picătura pe care am adus-o și eu în această țară. Construcția a progresului, cum spuneați dumneavoastră. Exact, în această etapă a istoriei. Vă mulțumim. Am făcut o lege, am inițiat, am demarat un proiect, l-am finalizat. Vorbim de autostrăzi, peste autostrăzi, dar, dom'le, hai să ne punem la masă, să spunem, dom'le, care e prima pe care trebuie să o facem? De aici, aici. Hai să ne apucăm de asta. Că plimbăm utilajele prin țară degeaba. Bine spus, domnule viceprimar Radu Tudor. Vă mulțumim pentru participare. Și eu vă urăm și dumneavoastră de 1 decembrie la mulți ani. Și eu vă urez pentru România noastră mare. Dragi românii, la mulți ani. Să dea Dumnezeu ca mâine să încheiem 100 de ani de uitare pe care i-am acordat eroilor noștri și să începem 100 de ani de recunoștință pentru ei. Pentru că generațiile care urmează au nevoie de modele, iar modelele adevărate sunt eroii care s-au jertfit în 1916 până în 1918 pentru idealul acesta măreț. Mulțumim mult! Rămâneți pe posturile noastre pentru că aveți ce vedea și auzi. Analizăm la cald cele mai fierbinți evenimente ale zilei. Voci avizate, analiști și personalități ale vieții politice sau culturale vor diseca aspectele controversate ale evenimentelor. Materia primă cu care lucrăm este informația, iar rețeta este neschimbată. La obiect, o emisiune cu atitudine.